Relaxation Mode, canalul tău de relaxare. Bine ai revenit, sau dacă ne auzim pentru prima oară, bine ai venit la modulul Zări și Etape, meditație în 6 capitole, acesta fiind capitolul 4. Așează-te într-o poziție confortabilă, fie întins pe spate, cu mâinile și picioarele ușor depărtate, ori într-un scaun relaxant, fotoliu preferat, sau pur și simplu pe o pernă de meditație. Cu mâinile relaxate, orice poziție te face să te simți relaxat și liniștit. Acum, concentrează-te pe propria respirație. Tragi aer în piept. Expiră. Simte oxigenul cum te învăluie. Plămânii ți se măresc. Acum inspiră. Când expiri, dă afară toată energia negativă pe care ai acumulat-o în această zi, în această seară sau în această săptămână. Hai să mai încercăm o dată. Permite-i energiei pozitive și luminii să te învăluie. Acesta este timpul tău, aceasta este viața ta, acesta este prezentul tău, momentul tău. În timpul acesta pe care tu mi-l acorzi, gânduri o să-ți vină în minte, lasă-le să curgă ușor, fără a te judeca sau a te gândi dacă poți rămâne concentrat la ceea ce-ți spun. Lasă-mi vocea să te aduc aici, acum, dacă cumva te pierzi în propriile gânduri. Continuă să te relaxezi, să inspiri, să expiri. Acum să ne îndreptăm atenția către cuvântul echilibru. Viețile noastre sunt în echilibru dacă nu permitem lucrurilor din afară să înlocuiască bunătatea și energia pozitivă interioară. Gândește-te la un moment în care te-ai simțit împlinit, la un moment în care ai simțit că ai totul. Amintește-ți sentimentele pozitive pe care le-ai avut. Erai fericit? Te-ai simțit încrezător? Ai simțit că deții controlul complet asupra vieții tale? Orice sentimente avute, toată energia pozitivă care te-a învăluit, adună-le în palmă. Vizualizează cum le pui într-un balon cu aer cald. Un balon pe care tu l-ai echilibrat perfect. Un balon pregătit să zboare. Privește-l și dă-i voie să se ridice. Lasă-l să se înalțe.
Lasă să te vegheze de acolo de sus. Și spune-ți: mă simt liber. Sunt împăcat cu propria persoană. Mintea, trupul și sufletul îmi sunt într-o armonie perfectă. Ori de câte ori ești îngândurat, supărat, gândește-te că balonul este acolo sus, deasupra ta. Gândește-te că mereu te veghează. El este energia ta pozitivă și merge cu tine oricând, oriunde. Toți merităm să fim împăcați cu noi. Tu meriți această armonie interioară. Acum ușor, reîntoarce-ți concentrarea asupra respirației. Amintește-ți acest sentiment de echilibru. Inspiră energie pozitivă și bucură-te că te-ai putut focusa pe propria ta persoană, pe echilibrul din viața ta, pe trupul tău, pe al tău suflet și pe armonia ta interioară. Acum, pregătește-te să revii ușor, aici, în cameră, cu gândul că ești o persoană incredibilă. Acum deschide ochii. Respiră.